de decizia pe care ați luat-o și ne bucurăm că a pornit de la dumneavoastră lucrarea aceasta. Cred că sunteți hotărâtă să slujiți pe Dumnezeu până la sfârșitul vieții. Amin? Amin. Fratele Roșu o să vă pună întrebări în sensul acesta și credem că aveți dorință sinceră, pentru că am văzut insistența dumneavoastră cu privire la decizia aceasta și Domnul să vă binecuvinteze pentru decizia pe care ați luat-o. Amin. Sora Viorica, te trebuie în fața martorilor văzut, nu știu dacă ai avut timp să-i numeri. Și înaintea martorilor nevăzut, crezi în Dumnezeu Tatăl? Da. Crezi că Domnul Iisus Hristos ți-a iertat trecutul, păcatele care le-ai făcut? Da. Domnul să te binecuvinteze. Cât timp vrei să slujești pe Domnul? Toată viața. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine Haideți cu toții să stăm ridicați pe picioare înaintea Domnului și vom mai veni într-o rugăciune de mulțumire.